Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Counter-Strike. Azi jucăm singuri, oricum nu puteam să jucăm cu altcineva. Oh my god. Wow, deja am câștigat un meci. Sunt foarte puțin simple. Oh my god, nu sunt așa bun la sniper. Să încercă să mă omoare. Unul deja l-a rupt. Și mai eu. Hebus! Hebus! Bravo, bă, jucăm numai cu sniper. Bine, suntem 3 player contra 2. Oh my god! Ăsta e bun, ăsta e bun! Ăsta e bun! Oh my god! Știi? Oh my god! Oh my god! Oh, s-a m-a rupt! Bun. Asta e mai bun. A, bă! Frate, vreau să mor și eu. Unde? Holy shit, holy shit! Oh my god! Bă, ești nebun, a venit la mine. Ăsta cred că e cu mine. Poliția, Nicolae. Uite, frate, joacă cu cel mai bun sniper. Poliția asta. Băga mea și cu cele tania de poliția. Oh my god, i-a dat-o. Nu la mine sniper. A vrut să râdă de el. Holy fuck. Băi, ești nebun, numai acolo, dacă player sunt. Nu știu câți player suntem, dar mai e poliția, ceea ce e foarte rău. Unde? Bravo, bă! Îmi iau și o altă armă, la altul ăsta. Bravo, bă! Granadara! Bă, vezi că-i spate! Spate-i! Hai, bă! Mai era asta. Mai oh my god. 4 minute. Am ridicat telefonul ca să văd câte minute am făcut. Bine, am făcut un episod de Minecraft. Nu s-a păsat. Nu știu sincer de ce. Băi, rău.
Machine gun, boss. Bă, nu m-am omorât tu cu machine gun-ul. M-am omorât tu cu machine gun-ul. Băi! Trebuie, frate, să ajungi aici. Ca boss. Am unde să omorât în... Nu, am bani. Yay! Băi, frate, nu mai place. Alt server. Bă, nu era tare de rău. Băi, frate, am omorat din prima. Oh, boss friend. Ce m-a schemat aici? Hap. Oh my god. Ce dădem după ăla? Dar nu știu ce echipă ăsta. Ce? Poate să fie roșu. Oh, mă. Nu tot. Care trage? Nu e boss. Asta e blocat. Uite-l văd. Bravo, boss. Bravo. Bravo. Minimal. Băi, am aruncat arma pentru orice eventualitate. Cine vrea să ia, să ia. Motor! Am motor! Hai să luăm ăsta. Antan, mă mai șmacher ăștia, mă. Holy fuck! Oh my god! Oh my god! Bă, ăla avea hack. Care s-a urcat sus. Până ai văzut. Hack. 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 Mă, de coca. Oh my god, numărul. SNP tete. Tete. Nu știu, o să mai facem. Am mai pus un episod l-am încărcat. Și după o să ne mai jucăm și alte jocuri. Nu știu ce joc să mai mi-ia. Bine, asta chiar e hack. Asta e hacker. Hackerul. Asta e hacker. Hack. Oh my god, să rămână mereu blocat. Și nu mai cu cine juca. Hai, frate, spălă-l repede. Ce mă hai, mă, joc. Hackerul! Bă, nu m-am omorât. Să mai am. Nu e hack, mă.
god. Bă, n-am ce să le mai fac. Claudia, eu fac. Eu să duce la baie, la... N-ai bun. Oh my god, atât. Băi, ești porc. Bun, și am avut... Cam atât ca acest episod, nu uitați să lăsați cât mai multe like.